Combaterea traficului de droguri rămâne o prioritate a Poliției Române, susțin autoritățile. Obiectivele Poliției Române pe această linie de muncă vizează în continuare diminuarea infracționalității în domeniul traficului și consumului de droguri și a criminalității conexe, cu prioritate în combaterea traficului de droguri în proximitatea instituțiilor de învățământ, în cadrul evenimentelor publice și chiar în stradă. Agenții MAI vor avea atribuții sporite și bonificații în funcție de rezultatele obținute în teren. Cresc amenzile, iar pedepsele se înăspresc pentru cei care fac trafic de substanțe stupefiante. Pentru consumatorii prinși drogați și băuți la volan se ajunge până la confiscarea autovehiculului. Suplimentarea resursei umane implicate în lupta antidrog. Este clar că structurile Ministerului Afacerilor Interne necesită o adaptare în funcție de tendințele situației infracționale. Astfel, dacă la începutul anului am suplimentat schemele pentru structurile de combatere a traficului de persoane și structurile de investigații financiare, astăzi, pe nevoia de acțiune, venim cu suplimentarea în domeniul antidrog. În acest sens, pentru posturile respective, conducerea IGPR a identificat aproape 200 de cadre, inclusiv din afara Poliției Române, dar din structurile MAI, care sunt în proces de evaluare, urmând ca cei care îndeplinesc condițiile și au abilitățile necesare să suplimenteze efectivele de astăzi are structurii antidrog. Vorbim de peste 60 de funcții vacante, iar dacă cei selectați depășesc acest număr, vom veni cu o suplimentare de funcții atât cât va fi nevoie, câte cadre vom putea identifica în această perioadă, cu atâtea funcții venim în prima etapă, urmând ca în etapele următoare să completăm schemele respective. Una dintre modificările avute în vedere prevede ca poliția să poată dispune din oficiu urmărirea penală în anumite situații pentru ca DIICOD să se degreveze de cauzele cu un caz de complexitate scăzut, polițistul antidrog având un rol activ în investigarea acestor fapte. Totodată, Bogdan Despescu a arătat că este vizată și eliminarea posibilității condamnării cu suspendarea executării pedepsei sub supraveghere în cazul infracțiunilor de trafic de droguri. Acesta a precizat că zilnic polițiștii sunt în stradă pentru a asigura ordinea și liniștea publică. Zilnic sunt 25.000 de cadre în teren, în activități de prevenire și combatere, în activități în slujba cetățeanului, pe de o parte ordine publică, dar și din punct de vedere al salvării persoanelor. În zona de ordine publică avem o medie de 2.800 de intervenții. În ultimile 3 luni, media a ajuns undeva la 3.000. Toate aceste intervenții sunt gestionate de forțele care asigură un serviciu de ordine publică 24 de ore din 24 de ore. Apreciem că cea mai mare parte a efectivelor din zona de ordine publică își îndeplinesc cu profesionalism activitățile și sunt și cazuri când se abat de la norme. De aceea suntem aici, eu și colegii mei, pentru a corecta aceste derapaje, aceste situații, unele dintre ele negative, pe care le-am văzut cu toții, iar rolul este de a prelua lecțiile învățate și a îmbunătăți toate activitățile pe domeniul siguranței publice. Chestorul general de poliție Despescu a mai afirmat că mare parte din drogurile capturate nu provin din țara noastră.